Короче, pățani, vă salut, ducem bestia asta în cază Audi A6 2002, îl ducem la tonat. Dacă puteți să vedeți cum arată geamurile din spate. Iată așa arată geamurile. Eu vă arăt lucrarea după ce o tonăm. Pricolul în așa că как-то eu a fost tonată, dar deja e arsă pленка. Și că tămuși vă arăt la geamul ăsta din spate, dacă voi vreți să vedeți, ia uitați-vă cât e de ars, uitați-vă ce cu pленка asta. Как-то pленка a fost arsă, dar noi să o restabilim, să facem topul de pe lume, cum să spun. Iată acolo deja ne așteaptă oamenii. Sasha este. Ok, Sasha nervosă, noroc! Să și bestia, adică Sasha este. Sasha, transmite o salutare la prietenii mei care mă urmăresc. Noroc la tăți. Все, am lăsat Audiușca la tonat, după ce o luăm, vă arătăm respectiv. Uite-l, luăm foiet! Mi-a făcut! Stați, nu uitați să vă abonați dacă vă place contentul meu, vă rog foarte mult pentru că mă stări să-l fac calitativ. Fără ea ca așa muzică în mașină вообще nu se merge. Ia uitați-vă, pațane, după și tonăm mașina, cât de sexuală e poate să arăte. O tonare simplă ce poate să facă la un astfel de automobil. Tonarea noastră este deja finalizată și dați o apreciere de la 1 la 101. Frate, классная, frate. Согласитесь, кайф, а? Чисто A6 25 дизелёк, тонат, ебать красота. Cu ochile se duci, pe ele le iubim, toată noaptea chefuim.